Mercedes E200 Bluetech, faruri stilate cu LED inteligent, bara din față cu nuanță de crom, parctronice față-spate și o motorizare de 2.2 diesel. Janti cu profil redus, ediția E. În ușă avem încadrat Keyless Go și geamuri tunate pe spate. Tu numai uite și stopuri stilate. Bara din spate cu nuanță de crom, tobe duble, portbagajul 500 de litri. Climă de 2 zone, CD changer, display multifuncțional. În bordul șoferului, ceasuri analogice, padele pe volan, comenzi, cruiz adaptiv și cutie automatizată. Salon business class, tavan negru, scaune piele, plus încălzire și reglarea electrică. În cotier ai spațiu unde ajuns, pentru băuturile tale, spațiul este ascuns aici. Frâna manuală de la picior, pe uși s-au amplasat blocare de blocare uși, reglarea oglinzilor plus încălzirea acestora, spațiu de depozitare, butonul care îți permite să deschizi portbagajul distanțat și muzică de calitate înaltă. 2015, cu un parcurs de 113.000. Consumul acestui motor de diesel ar fi între 5 și 7 litri, însă tracțiunea este din spate. Vino la Phoenix Auto, fă un test drive, negociază prețul. Astăzi este 21.300 de euro, iar noi te așteptăm un CEF 364.